Știu, nu trece o zi fără să te gândești la țara ta, la satul tău natal. Mai știu că în amintirile tale noi am rămas aceiași. Avem aceleași griji, aceleași pasiuni, aceleași așteptări. Localitatea îți simte lipsa din ziua în care ai plecat, iar totul a rămas acum pe umerii noștri, tot mai puțini. Știm la fel ca tine că lucrurile nu se schimbă într-o zi, dar eforturile noastre comune ar putea da roade chiar de azi. Acum când ai reușit să înveți atâtea lucruri noi și vrei să le aduci acasă, poți pune umărul la renașterea localității tale. Alătură-te grupului de inițiativă pentru crearea Asociației de Băștinași din satul Cărpineni. Doar tu, împreună cu administrația locală și diversi parteneri, poți realiza fapte concrete pentru locuitorii satului cu care te mândrești. Noi știm că te gândești la satul tău natal.